ciao Bianca, suntem de la emisiunea Noi suntem Veset. Ce mai faci? Ce mai faci? Bine. Îți place cea la Silea? Da. Da? Aha, serios, vrei să te punem pe Antena 1, nu, serios. Hai, stai să ne dai un interviu. Ne dai un interviu? Serios. Spune-mi, cum e la Silea? Îți place? Da, uite-te la cameră, te frumos, nu ți-e rușine. O să ajungi o mare vedetă. O să ajungi bănesc, o zic eu. În fine. Nu. Cum îți vacile de aici? Dau lapte? Da. Dau lapte, da? Da. Și porcii? Porcii cum îți? Ei nu dau lapte, așa-i? Nu? Atunci cine mai dă lapte? Mavacile și oile. Și dibolii nu dau? Ba da. Na bine. Na, te transmis salutări la maică-ta. Cine-i piticul ăsta? Servus! Cum te cheamă? Cristi. Cristi. Și câți ani ai, Cristi? 5 ani. Așa. Și îți place la Silea? Da. Da? Și pe soră ta o iubești? Da. Mult? Da. Da, pe maică-ta. Pe mami mai mult. Și pe taică-ta? Mai mult. Na, bravo, bravo. Na, pa!